către tine, Preacurată, Maica lui Dumnezeu, eu, ticălosul, cad și mă rog. Știi, împărăteasă, că eu neîncetat păcătuiesc și îl mânii pe Dumnezeul meu. Și de multe ori căindu-mă, devin mincinos în fața lui și mă căiesc și mă cutremur ca să nu mă trăsnească el. Cunoscând toate acestea, stăpâna mea, Doamnă născătoare de Dumnezeu, te rog să mă miluiești, să mă întărești și să-mi dai putere să fac binele. Căci știi, stăpână, preasfântă născătoare de Dumnezeu, că mi-am urât întotdeauna faptele mele cele rele și iubesc din tot sufletul meu legea Dumnezeului meu. Dar nu știu, Doamnă Preacurată, cum se face că iubesc ceea ce urăsc, iar pe cele bune le calc în picioare. Nu îngădui, Preacurată, să fac voia mea, că nu este bună, ci să fac voia Fiului Tău și Dumnezeului meu, ca să mă mântuiască și să mă înțelepțească și să-mi dea harul Sfântului Duh, ca de azi înainte să încetez săvârșirea faptelor mele cele rele și să-mi trăiesc zilele ce mi-au rămas în poruncile Fiului Tău, căruia îi se cuvine toată slava, cinstea și stăpânirea, cu Tatăl cel fără de început, cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul lui Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.